Această emisiune este prezentată de Bloom, Alumil, sisteme arhitecturale, Devalt România, Everart, canapele la comandă. Deschiderea către energia verde în sectorul rezidențial nu mai este doar o tendință, ci o necesitate strategică în contextul crizei climatice, al creșterii prețurilor și al presiunii asupra infrastructurii energetice tradiționale. În România, dar și în întreaga Europa, soluțiile pentru locuințe eficiente energetic capătă o amploare tot mai mare, susținute de reglementări favorabile și programe de finanțare publică. Dar despre toate acestea vorbim mai târziu în emisiune. Bună dimineața și bine v-am găsit la o nouă ediție Casa Magazin. Sunt Alexandra Conea și vă invit alături de noi în minutele care urmează. Haideți să vedem mai întâi care sunt subiectele de astăzi. Astăzi la Casa Magazin vorbim despre mobilierul românesc și tendințele anului de la Salone del Mobile 2025, unde sustenabilitatea a fost cuvântul cheie, iar materialele eco-friendly, precum lemnul reciclat, teracota și textilele naturale, au fost în centrul atenției. Designul saloanelor de înfrumusețare pune accent pe echilibrul între estetică și funcționalitate. Tot astăzi vă prezentăm povestea unei clădiri istorice din capitală care și-a recăpătat farmecul original, adaptându-se la nevoile contemporane. Mergem la München, orașul care a găzduit Intersolar Europe, cel mai important târg global dedicat energiei regenerabile și verzi. Rămâneți până la final pentru că avem vești importante și multe surprize din domeniul energiei sustenabile și soluțiilor NZEB. În perioada 7-9 mai, orașul München a găzduit Intersolar Europe, cel mai important târg mondial dedicat industriei solare. Expoziția oferă o perspectivă amplă asupra celor mai recente tehnologii și soluții în domeniul fotovoltaic, termic, solar, sisteme de stocare a energiei și infrastructură de încărcare pentru vehicule electrice. Intersolar 2025 München, cel mai mare eveniment dedicat industriei energiei verzi și regenerabile, a atras peste 2700 de expozanți din 57 de țări, evidențiind tehnologii inovatoare și soluții avansate într-un context marcat de necesitatea urgentă a eficienței și a independenței energetice europene, mai ales după recentele incidente cum ar fi blackout-ul din Spania. Îl avem alături de noi pe Bogdan Duță, unul dintre specialiștii în energie verde și în soluții de stocare. Bogdan, ești de 3 zile la Intersolar, cel mai mare eveniment dedicat acestei industrii. Spune-mi care este rezumatul după 3 zile în care ai văzut peste 2700 de expozanți din 57 de țări. Este o mare tendință în tehnologie legată de proiecte mari, o partea de large scale. Bineînțeles, ajută și actualul eveniment din Spania, care a forțat nota mai puternic în direcția aceasta. Pot spune că târgul a adus mai multe părți inovative, dar între altele e partea de stocare de energie, care este foarte comprimată momentan și discutată legat de sistemele respective, în special pentru variantele de blackout, care până acum nu s-a discutat foarte mult, dar se ia în calcul pentru mai multe rețele, pentru securizare. Un alt trend major prezent în cadrul expoziției a fost integrarea inteligenței artificiale. Astfel, o companie prezentă și în România a prezentat un ecosistem energetic complet pentru locuințe bazat pe inteligența artificială. Acesta cuprinde invertoare hibride, sisteme avansate de baterii, pompe de căldură, încălzitoare prin imersie și încărcătoare pentru vehicule electrice. As manufacturer, our goal is not only to offer single solutions, but we want to offer the complete solution, an ecosystem, everything from one source. O altă companie a venit cu soluții versatile și estetice, cum ar fi carpoturi solare ușor de asamblat și integrate estetic, asemenea unui sistem Lego. Please tell me what we have here. So we have like a solar carport, which is designed and manufactured by Goodwe. So you know now solar energy, you can put it basically everywhere on roofs, but a lot of people, they don't want to put it on roofs, and a lot of people, they want to have like all the use, they want to protect their cars. So it's good to blend, you know.
the two. So we designed this carport because in general carports kind of like complicated, can be heavy, difficult to install. So we thought like, how can we do something like big like Lego or IKEA, right? So we developed this whole concept of carport. Un alt producător taiwanez a prezentat soluțiile inovatoare de tip agrovoltaic, combinând agricultura cu producția de energie solară. Există și în România un astfel de sistem, un proiect pilot care protejează culturile viticole și optimizează recolta prin panouri solare semi-transparente cu grad de transparență ajustabil între 42 și 52%. Basically, we're all from Taiwan, and we are the manufacturer of Taiwan. So basically, we provide the greenhouse, agrivoltaic, and the ground type, etc. You name it. So basically, we focus on the greenhouse and agrivoltaic, and we are the first one to build the agri solar system in Romania, which is near the Buzău. It's in Ulaji. So it's this kind of the agrivoltaic. So after that, you can see the wine. În contextul optimizării producției fotovoltaice în condiții de umbrire, un producător premiat pentru inovație a demonstrat superioritatea tehnologiei proprii față de tehnologiile convenționale, menținând producția energetică chiar și în condiții nefavorabile. We are talking about shade and how much light can a panel absorb. Basically, here with this shading optimization kit, we do have here one panel. The system is totally off-grid. We do have the traditional TOPCon technology, which most of our competitors have, versus our own ABC ICO technology. And here we can see the production of the panel and basically characteristic by the turning and the movement of these small cars. And basically we're going to apply a shading on both panels at the same place. And we're gonna see how much each panel gonna produce. So. Unul dintre giganții mondiali din domeniul telecomunicațiilor, prezent și el la eveniment, s-a remarcat prin soluții inteligente pentru managementul și optimizarea energiei în cadrul infrastructurilor fotovoltaice mari și mici. Construită de familia boierească Sturza, o clădire simbol din capitală s-a salvat ca prin minune de demolările comuniste, păstrându-și farmecul original, dar adaptându-se nevoilor contemporane. Povestea ei o aflăm în materialul următor. Ne aflăm într-o casă superbă din centrul Bucureștiului, care a fost construită în perioada interbelică și a fost transformată într-un showroom de mobilier, lumini și decorațiuni. Mă aflu alături de arhitectul Raluca Pavel, care ne va spune mai multe despre această transformare. Bine ați venit la noi și ne bucurăm tare de vizită. Am început renovarea alături de soțul meu anul trecut în martie și ne-am dorit să creăm un showroom care să spună mai mult decât o înșiruire de obiecte de mobilier și lumini. Ne-am dorit să creăm o emoție, ne-am dorit ca orice om care vine să afle despre frumos, să afle despre design și să găsească inspirație la noi, astfel încât obiectele pe care le-am folosit în amenajare deservesc funcțiunii fiecarei camere, funcțiunii inițiale în care a fost construită casa. Casa este construită în 1933 de familia Sturza și am încercat prin renovare să păstrăm tot ce am putut și tot ce am găsit original în acest spațiu, precum pardoselile, rozetele de pe plafoane, ușile sunt cele originale. Iar amenajarea surprinde, spun eu, prin contrastul care se creează dintre piesele de mobilier moderne și piesele originale care sunt fie într-un stil art deco, fie cu influențe clasice franțuzești. Care au fost provocările pe care le-ați întâmpinat în amenajarea acestei case și cum ați trecut peste ele? A fost o plăcere, dar în același timp o provocare să găsim meșteri și artiști care să renoveze în stilul pe care îl avea această casă, precum mozaicul de la intrare, din holul de la intrare. A fost o provocare să-l aducem din nou la viață, rozetele. E frumos și e plăcut să întâlnești din nou oameni care sunt atenți la detalii și care poate să-ți readucă la viață elemente vechi care nu mai spuneau nimic. Spune-mi, te rog, care sunt criteriile de selecție pentru piesele pe care le-ați integrat în această casă?
În primul rând, aș vrea să punctez că nu am căutat și căutăm în continuare să nu ne aliniem unor trenduri. Piesele pe care le aducem, dorim să le regăsești cu bucurie în amenajarea ta și să dăinuie pentru o perioadă lungă de timp. Astfel ne reprezintă calitatea și ne reprezintă povestea din spatele lor și fiecare element, așa cum l-am integrat în showroom, spune ceva și despre modul în care poate fi utilizat, dar și despre cum se corelează cu restul pieselor de mobilier, astfel încât să creeze o armonie. Până la urmă, designul înseamnă relația care se naște între piesele de mobilier, nu ele luate individual în sine. Căror clienți vă adresați și care este publicul vostru țintă pentru această selecție superbă de piese de mobilier? Ne adresăm oricui dorește să afle despre design și frumos, oricui dorește să educe mai departe și să facă cunoscută povestea de design care se află în spatele oricărei amenajări. Astfel, creăm aici o comunitate de oameni interesați despre detalii, despre calitatea unor produse, despre oamenii care creează mai departe aceste produse, pentru că atunci când le aduci la tine acasă, orice obiect vine cu o energie și e plăcut ca atunci când le creăm să știm cine le-a făcut și care a fost scopul obiectului respectiv. Lemn reciclat, teracotă și textile naturale. Acestea sunt materialele în vogă în acest an, prezentate la Salone del Mobile Milano. Semne clare că sustenabilitatea nu mai este un trend, ci o necesitate. Iar în mijlocul acestui peisaj eco și artizanal se strecoară și nostalgia anilor 60-70, reinterpretată cu un twist futurist. Haideți să vedem! Prezența produselor românești la Salone del Mobile din Milano a marcat un moment semnificativ pentru industria autohtonă a mobilei, aducând în prim plan calitatea, designul inovator și angajamentul față de sustenabilitate. Standul României, reconstruit integral și proiectat de un nou designer, a reușit să pună în valoare brandurile românești într-o manieră mult mai vizibilă decât în anii precedenți, consolidând atât imaginea produselor individuale cât și a brandului de țară. Avem produse care au fost apreciate de public cât și de toată partea de vânzare. Retail-ul apreciază produsele, sunt produse care sunt premiate de Architonic, Archiproduct și de tot. Sunt produse care le găsim în aceste platforme. Produse care se pretează atât pentru casă, cât și pentru partea profesională de Horeca, restaurant și tot. Folosim foarte mult stejar și fac, dar stejarul predomină în colecții. Avem materiale naturale din fibre naturale, dar combinate cu materiale din plastic reciclat la tapiserii. Mobilierul prezentat îmbină estetica cu durabilitatea și sustenabilitatea, având elemente din plastic reciclat și fibre naturale, contribuind astfel la reducerea amprentei de carbon printr-un consum responsabil de resurse. Dincolo de culori, forme și texturi, designul înseamnă experiență și felul în care mobilierul te face să te simți. Lemnul masiv și furniruit au fost materiale predominante, alături de travertini și combinații surprinzătoare de piatră cu sticlă sau alte materiale. În materie de culori și texturi au dominat două direcții distincte, o paletă monocromă în tonuri de pământ, accentuată prin varietatea texturilor și o explozie vibrantă de culori îndrăznețe și combinații inedite inspirate din stilul anilor 60. Ca în fiecare an, prezența la Milano pare un punct obligatoriu pentru a vedea noile tendințe și ultimele vibe-uri în materie de design interior și nu numai, știm că de aici pleacă tot. Anul acesta ne-au surprins foarte mult materialele și tendința cu multe elemente retro. La fel, paralela cu fashion, unde și acolo există multe elemente retro și foarte mult pe lemn și materiale naturale. De asemenea, am văzut și multe piese din sticlă, cu totul deosebite, dar tendința pe care am simțit-o este mult către mobilier din lemn masiv sau furniruit, mult mai mult decât în anii anteriori. Observăm o reîntoarcere la materialele naturale, atât în materie de lumini. Ne întoarcem la origini, să zic așa, foarte multă ceramică lucrată manual, foarte multe corpuri din materiale lucrate artizanal,
dar în același timp și foarte multă tehnologie în continuare, foarte multe LED-uri, lumină indirectă. Iluminatul a reprezentat un alt punct de atracție important în cadrul târgului, cu o revenire semnificativă la materialele naturale și tehnicile artizanale, îmbinate însă cu tehnologia modernă, cum ar fi iluminatul LED și soluțiile indirecte. Ce te-a inspirat cel mai mult? Cromatica. Mi s-a părut mai îndrăzneață. Am văzut foarte multe nuanțe puternice, cum ar fi verde, lime, chestii pe care poate în trecut ne-ar fi fost teamă să le utilizăm, dar acum, văzându-le fizic și putând să atingem materialele, parcă ne-au dat așa cumva un imbold să începem să le folosim și noi ușor, ușor. Să nu ne ferim de culori și de nuanțe de genul ăsta. Cum implementezi ideile pe care le vezi la Milano? Cum te formează în procesul tău de design și de creație? Îți pot spune că anul trecut, când am fost aici, practic mi-am luat toată informația de care am avut nevoie, care mi-a ajuns pentru un an de proiecte, de concepte, de tot felul de piese de mobilier și am făcut repede o poză, o am și în minte. Ediția din acest an a fost marcată de o activitate intensă și o căutare accentuată de oportunități în contextul economic global instabil. Producătorii români de mobilier se confruntă cu multiple provocări cauzate de contextul internațional actual. Închiderea sau restrângerea unor piețe externe, instabilitatea economică globală și creșterea tarifelor vamale pun presiune semnificativă pe strategia de export. Ne gândim la efectul pe care această politică a noilor tarife o are în toată reașezarea lanțurilor logistice, lanțurilor de aprovizionare, lanțurilor comerciale. Toată lumea e într-o stare de expectativă, căutând atât să-și limiteze riscurile, cât și să-și evalueze noile oportunități care cu siguranță apar. Aș îndrăzni să speculez și să spun că pe termen scurt, cu siguranță avem o problemă, așa cum are toată lumea. Urmează o perioadă de calm și de liniște pentru a regândi noile strategii. Pe termen mediu și lung, cred că vom ieși câștigători din această situație, pentru că, indiferent dacă aceste tarife vor rămâne ori nu vor rămâne în vigoare, lumea nu va mai fi ceea ce a fost înainte de săptămâna trecută. Introducerea de noi tarife vamale la nivel global, în special de către SUA, afectează lanțurile de aprovizionare și costurile de producție pentru exportatori. Piața internă a mobilierului rămâne restrânsă, cu o putere de cumpărare scăzută și o cerere limitată pentru produse de calitate superioară. Noi vom continua să exploatăm piața de export. Acum că această piață rămân Statele Unite și cu siguranță vor rămâne și Statele Unite o piață a exportului, bineînțeles cu un risc calculat și cu o evaluare mai critică. Ne reorientăm către piețele externe, către piața europeană în principal. Piețe asiatice nu cred, sau cel puțin compania noastră nu se va duce către piețe îndepărtate, pentru că nu cred că avem nici timpul și nici resursele pentru a cerceta aceste noi piețe. Piața de intern rămâne un deziderat al nostru ca și producători, însă trebuie să fim conștienți de realitatea faptului că piața internă este una limitată. Iar tipul de mobilier pe care noi îl producem este un mobilier destul de scump, ori nivelul economic al consumatorului român este unul limitat. În ciuda acestor provocări, industria românească de mobilier are oportunități de adaptare prin diversificarea piețelor de export. Designul saloanelor de înfrumusețare reprezintă un echilibru între estetică și funcționalitate, având ca scop crearea unui spațiu care să îmbine confortul, relaxarea și eficiența serviciilor oferite. În reportajul următor, specialiștii ne spun cum putem obține acest echilibru. Amenajarea unui salon de înfrumusețare presupune astăzi mult mai mult decât alegerea unui mobilier elegant. Într-o piață saturată, diferențierea vine dintr-un concept integrat: estetică rafinată, funcționalitate riguroasă și o filozofie de business centrată pe calitate și sustenabilitate. Acesta a fost și parcursul creator al fondatoarei unui salon butic din București, care a transpus propria viziune personală într-un spațiu unic și inspirat. Viziunea a fost să am un salon, să fac un salon așa cum mi-aș fi dorit eu, pe gusturile mele. Plimbându-mă atâția ani în tot felul de saloane, nu m-am regăsit în niciunul dintre ele. Am pornit mai întâi cu designul, am lucrat cu un arhitect, el mi-a făcut schițele și randările, dar tot ce înseamnă decor, culori, sunt ideile mele.
m-au ajutat foarte mult randările, adică contează foarte mult să lucrezi cu un arhitect, categoric. E un aspect important. Estetica spațiului îmbină materiale prețioase și tonuri clasice, catifeaua verde, auriul, negrul și accentele de lemn natural. Catifeaua, simbol al rafinamentului, aduce o notă de eleganță în timp ce riflajele de lemn conferă căldură și confort vizual, păstrând totodată actualitatea designului. Funcționalitatea și estetica spațiului, în primul rând că m-am documentat înainte de a fi avizată ca și salon, care sunt cerințele DSP-ului, care sunt cerințele, obligațiile unui spațiu de a putea funcționa. Respectând acele cerințe, m-am mulat efectiv pe spațiu și l-am folosit la maxim, respectând toate acele condiții impuse pentru a te putea autoriza. Oglinzile mari și iluminatul atent proiectat, atât general cât și punctual prin candelabre elegante, sporesc luminozitatea și senzația de spațiu. Alegerea candelabrelor accentuează estetica de salon butic, creând o atmosferă sofisticată și primitoare. Ca și culori se observă auriu, negru, catifeaua. Catifea care pentru mine reprezintă rafinament și eleganță. Am îmbinat culoarea lemnului, auriu la fel, este o culoare care mă reprezintă, auriu și negru. Și eu cred că îmbinate împreună a ieșit ceva frumos. Elementele de decor, precum statuietele de pantere în tonuri de negru și auriu, întăresc tematica cromatică și adaugă personalitate salonului, fără a încărca vizual spațiul. Ca elemente de design am folosit panterele, care, cum se vede, oricum și ele sunt în aceleași caracteristici de culoare, adică negru și auriu. Deci astea sunt culorile salonului, negru și auriu. Spațiul a fost organizat eficient pentru a respecta normele de igienă și siguranță, maximizându-se fiecare metru pătrat. Un aspect esențial al identității salonului este orientarea către sustenabilitate și produse organice. Nișa organică nu se reflectă doar în serviciile oferite, ci a fost extinsă prin crearea unui brand propriu de produse cosmetice bio, creme de corp, săpunuri solide, fond de ten și alte produse de îngrijire fabricate în România. Ediția de astăzi, Casa Magazin, a ajuns la final. Sunt Alexandra Conea și vă mulțumesc că ați fost alături de noi. Subiectele le găsiți pe site-ul casamagazin.ro și pe platformele de social media. Vă dăm întâlnire și sâmbăta viitoare la aceeași oră, iar până atunci să aveți o săptămână plină de inspirație. Această emisiune este prezentată de Bloom, Alumil, sisteme arhitecturale, Devalt România, Everart, canapele la comandă.